Îți mulțumim, Doamne, pentru modul în care Tu ne conduci lucrurile și mai departe dorim, Tatăl nostru, să ne consacrăm înaintea Ta, să Te rugăm să ne conduci și în întâlnirea noastră de astăzi, cuvântul Tău să fie o binecuvântare pentru sufletele noastre. În numele Lui Iisus Te-am rugat. Amin. Amin. Mă bucur că putem să fim și astăzi împreună. E așa de frumos când te uiți afară. E frumos, nu? Ba, eu când am ieșit afară și am văzut pomii înfloriți, am zis ce frumos. E o binecuvântare și ploaia. Mulțumim Domnului pentru toate pe care le primim din partea Lui. Și în primul rând îi mulțumim pentru că în această ocazie suntem în casa Lui, pentru că El dorește să ne binecuvinteze, El dorește să ne transmită cuvântul Său. Însă pentru asta noi trebuie să fim pregătiți, trebuie să avem terenul afânat, să fie pregătit terenul în așa fel încât cuvântul Lui să cadă într-un pământ bun, ca să aducă rod bogat pentru împărăția Sa. Amin? Am citit un verset pe care nu-l știam. Adică îl știam, dar nu mi-am dat seama de el. Sau l-am mai citit, dar nu l-am realizat. Sau nu l-am înțeles. Sunt multe astfel de cuvinte din partea lui Dumnezeu pe care nu le înțelegem doar în momentul în care Dumnezeu consideră că este necesar. Și avem o anumită lumină. Versetul acesta se găsește în Fapte, capitolul 2, versetul 28. Fapte, capitolul 2, versetul 28. Aici cuvântul lui Dumnezeu spune foarte frumos. De fapt este din predica apostolului Petru. Spune aici așa: mi-ai făcut cunoscut căile vieții și mă vei umplea de bucurie cu starea ta de față. Mi-ai făcut cunoscut căile vieții. Suntem aici în locul acesta pentru că Dumnezeu vrea să ne facă cunoscute căile vieții. Și care sunt căile vieții? Sau care este calea vieții? Eu sunt calea, adevărul și viața. Și viața veșnică este aceasta: să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Suntem aici ca Dumnezeu să ne arate căile vieții. Și când Dumnezeu ne arată căile vieții, se întâmplă ceva în noi. Mă vei umple de bucurie, spune aici, cu starea ta de față. E un pic exprimarea cam greu de înțeles. Cum adică cu starea ta de față? M-am uitat și într-o altă traducere. În prezența ta, în fața ta, înaintea ta. Adică Dumnezeu ne vorbește, Dumnezeu se descoperă, El este prezent. Și când El se descoperă, lucrul acesta aduce bucurie în inima omului. Așa că vă invit să avem această atitudine în dimineața aceasta pentru a putea primi cuvântul lui Dumnezeu. Aș vrea să mai citim încă un pasaj și o să proiectăm imediat, dar te rog, dacă mai poți să afișezi din Faptele Apostolilor, din 1 Corinteni, capitolul 15, 1 Corinteni, capitolul 15, de la versetul 1. Sunt primele cuvinte cu care aș vrea să începem meditația din această dimineață. 1 Corinteni 15 cu 1. Și este scopul meu declarat pentru dimineața aceasta. Vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o, în care ați rămas. Observați, da? Evanghelia propovăduită, primită și rămas în ea. Fiecare aspect este important și unul fără celălalt nu se poate. Prima dată primim Evanghelia, da? Este propovăduită și ea trebuie primită. Dar după ce a fost primită, noi trebuie să rămânem în ea. Doar dacă rămânem în ea, atunci își împlinește scopul și propovăduirea. Cu alte cuvinte, predica din sabat nu ne ajută prea mult dacă nu ne schimbă cu ceva și nu rămâne cuvântul acela în noi,
în așa fel încât în restul zilelor săptămânii să-l putem aplica, să-l putem trăi în viața noastră. Versetul 2. Și prin care ce? Prin Evanghelia, da? Care a fost propovăduită, și prin care sunteți mântuiți, dacă o țineți așa după cum v-am propovăduit-o. Altfel, degeaba ați crezut. Da? Ai crezut odată, ai fost impresionat odată, se întâmplă de multe ori, la câte o predică. Ce bine a vorbit! Ce frumos a vorbit! Ce subiect extraordinar! Dar după aceea am uitat. Mergem la masă, fiecare se ocupă de ale lui, gândurile zboară în altă parte și uite așa trece sabatul și apoi vine săptămâna și zboară. Ce să facem ca să rămânem? Ca să fim mântuiți, dacă o ținem așa cum am primit-o și cum a fost propovăduită. Să nu credem degeaba. Vă încurajez, nu se mai practică, dar era bine să mai și notăm pe la predici. Era bine, e bine. Pe mine m-a învățat și pe mine mama să notez predicile și îmi făcea foarte bine. De fapt, asta mi-a deschis apetitul pentru studiul Bibliei. Și când mă duceam acasă, îmi luam caietelul cu notițe și mă uitam acolo. Când la un moment dat am descoperit o agendă a mamei mele și am răsfoit-o. Erau zeci de predici notate acolo, versete biblice, idei, gânduri, o comoară. Și ai putea spune, la ce e bun? Știți la ce e bun? Că ne ajută să rămânem. Dar astăzi suntem atât de obișnuiți cu să plecăm. Totul este pe fugă, totul este pe grabă, totul este pe hai. Și așa este societatea, ne împinge de la spate, parcă din ce în ce mai multe lucruri se acumulează și nu ai timp să rămâi, să mai respiri un pic, să mai stai un pic. Și atunci trebuie să găsești momentele cheie, momentele prielnice. Uită-te la furnică, leneșul le spunea în proverbe, da? Să mai dormi puțin, Eu știu că majoritatea dintre dumneavoastră lucrul acesta nu se potrivește. Că la țară oamenii muncesc, se scoală de dimineață și cu munca se scoală și cu munca se culcă. Și așa este. Dar, cum e cu lenevia spirituală? Tot un fel de lenevie este. Adică faci altceva pentru că ți se pare greu să te apuci să studiezi, să te rogi, să rămânem, da? Că altfel degeaba am crezut. Versetul 3. V-am învățat înainte de toate, așa cum am primit și eu, că Hristos a murit pentru păcatele noastre. Aceasta este temelia. Hristos a murit pentru păcatele noastre, după Scripturi. Că a fost îngropat, versetul 4, și a înviat a treia zi, după Scripturi. Versetul 5. Și că s-a arătat lui Chifa, apoi celor 12, versetul 6, după aceea s-a arătat la peste 500 de frați deodată, dintre care cei mai mulți sunt încă în viață, iar unii au adormit. Apoi spune că s-a arătat lui Iacov, apoi tuturor apostolilor și versetul 8, după ei toți, ca unei stârpituri, mi s-a arătat și mie. Și cred că ajungem la punctul cheie și mă opresc aici din lectura acestui pasaj. Mi s-a arătat și mie. Adică ce rost are să știu că s-a arătat la apostoli, să știu că s-a arătat la unul și la altul, dacă nu mi s-a arătat și mie, nu? Adică dacă nu ajunge la nivel personal, cu ce mă ajută că știu o experiență frumoasă pe care a trăit-o un frate și ne-a povestit-o la biserică? Sau o predică frumoasă pe care a rostit-o cineva la biserică? Cu ce mă ajută dacă nu este o experiență personală, dacă nu ajunge la nivel personal? Și în cele din urmă, asta e, mi s-a arătat și mie. Că altfel n-aș fi putut să vă propovăduiesc. Cum ar fi ajuns Pavel să propovăduiască cuvântul Evangheliei dacă el însuși nu s-ar fi întâlnit cu Evanghelia? Deci dacă nu ai o relație personală de descoperire, adică mi s-a arătat.
Această arătare a lui Hristos trebuie să ajungă la nivel personal. Și asta este dorința mea și scopul meu declarat în această ocazie. Ca Domnul să se arate fiecăruia dintre noi. Studiul din această dimineață se numește Ultime învățături la Marea Tiberiadei. Ultime învățături la Marea Tiberiadei. Am cântat la început, da, Hristos a înviat. Și știți că data trecută am vorbit despre subiectul învierii Domnului Hristos. Și a morții Lui, bineînțeles, a morții și a învierii Domnului Hristos. Vreau să continuăm acest lucru și așa cum am citit aici, în primul rând știm că Hristos a murit pentru păcatele noastre, apoi a fost îngropat și apoi a înviat. Și apoi ce a făcut? Care a fost scopul lui Hristos după ce a înviat? S-a arătat. Deci scopul lui Hristos a fost să se arate. Și cum s-a arătat? Progresiv. Mai întâi s-a arătat femeilor și Mariei Magdalena. Apoi s-a arătat lui Chifa, lui Petru. Și apoi s-a arătat celor 11. Și apoi și tot așa. În cercuri concentrice, din ce în ce mai mulți, influența a crescut din ce în ce mai mare. Contează lucrul acesta, pentru că vă aduceți aminte că mai întâi femeile care au fost la mormânt s-au dus la ucenici și le-au spus. Apoi Petru și Ioan s-au dus și ei și au alergat să vadă dacă lucrurile erau așa. S-au întors și la ceilalți ucenici și le-au spus, într-adevăr, Domnul nu mai este acolo. Și vorba a început să meargă dintr-o parte într-alta, de la unul la altul, și influența acestor evenimente a crescut din ce în ce mai mult. Haideți să vedem ce le-a spus Domnul Iisus Hristos ucenicilor legat de o arătare a sa. O întâlnire pe care Domnul Hristos a programat-o chiar înainte de moartea Lui. Mi se pare foarte, foarte fascinant că Domnul Hristos a programat o întâlnire cu ei după moartea Lui și ucenicii, dacă ar fi fost atenți, vă spuneam data trecută, dacă ucenicii ar fi fost atenți la cuvintele Lui, altfel ar fi trecut peste aceste aspecte ale morții și ale chinului prin care a trecut Domnul Iisus. Matei 26:32. Spune Domnul Iisus: dar după ce voi fi înviat, voi merge înaintea voastră în Galileea. De asemenea, Matei 28:7, de data aceasta, îngerul spune femeilor: duceți-vă repede să spuneți discipolilor lui că a înviat dintre morți. Și iată, el merge înaintea voastră în Galileea. Acolo îl veți vedea. Iată, v-am spus. Era important. Domnul Iisus le-a spus, îngerul le-a spus și chiar Domnul Iisus însuși le spune femeilor. Da? Zice, atunci Iisus le-a spus: nu vă temeți, duceți-vă, spuneți fraților mei, ce frumos spune Domnul Iisus, nu? Spuneți fraților mei să meargă în Galileea și acolo mă vor vedea. După ce fusese trădat de frații lui, Domnul Iisus îi consideră tot frații lui. După ce toți se risipiseră, Domnul Iisus a înviat, dar pentru el erau frații lui. Frumos, nu? Și ce au făcut ucenicii? Deci, de câteva ori ni se spune în Evanghelii că această întâlnire a fost programată și ei trebuiau să meargă în Galileea. Galileea. Galileea este locul de unde și Domnul Iisus a venit, nu? De fapt, dacă vă uitați puțin în Evanghelii, veți vedea că majoritatea activității sale misionare a fost în Galileea. În mare parte în Galileea. Nu doar, dar în mare parte în Galileea. Multe din minunile sale s-au întâmplat în Galileea. Ucenicii, majoritatea dintre ei, erau din Galileea. Când, dacă vă aduceți aminte, da, de Petru, când într-o zi de sabat, după ce a intrat în sinagogă și a predicat, s-au dus în casa lui Petru, zice acolo, și soacra lui era bolnavă. Lucrul acesta se întâmpla în Capernaum, care era o cetate la malul Mării Tiberiadei sau Marea Galilei. Deci multe lucruri s-au întâmplat acolo. Predica de pe munte, renumita predică de pe munte, de pe muntele fericirilor, s-a întâmplat tot în Galileea. Un deal, pentru că în Israel nu sunt munți așa ca la noi în țară, dar sunt dealuri
pe un deal din Galileea, de unde se putea vedea marea aceasta, de fapt un lac în interiorul Israelului. Unde trebuiau să se ducă? Iată ce zice în Matei 28 cu versetul 16. Atunci cei 11 discipoli s-au dus în Galileea, la un munte unde Iisus le rânduise. Interesant, nu? Că au fost stabilite chiar anumite detalii la un munte unde Domnul îl stabilise. Deci era un loc de întâlnire clar. Care să fie muntele? Eu tind să cred că era muntele fericirilor. Muntele de pe care Domnul Hristos a rostit renumita sa predică. Unde s-a întâmplat și înmulțirea pâinilor. Tot acolo. Și haideți să privim acum la o altă perspectivă a acestui moment. Și anume întâlnirea din Galileea. Când se întâmplă lucrul acesta? Și acum vă invit să întoarcem Bibliile noastre în Ioan la capitolul 21. În Ioan la capitolul 21 practic ni se descrie momentul în care Domnul Iisus Hristos se arată ucenicilor în Galileea. Dar este foarte interesant ce se întâmplă la acest eveniment. Ioan 21 cu 1. Vă încurajez să aveți și Bibliile în față ca să puteți urmări contextul, pentru că eu nu am pus chiar toate versetele. Spune aici așa: după aceea, Iisus s-a mai arătat ucenicilor săi la Marea Tiberiadei. Iată cum s-a arătat. Și apoi urmează o istorie. Erau împreună Simon Petru, Toma, zis Geamăn, Natanael din Cana Galilei, fiii lui Zebedei, adică încă 2, și încă 2 ucenici, în total 7. Toți erau împreună. Versetul 3 spune: Simon Petru le-a zis: mă duc să prind pește. Observați aici, vă rog, eu citesc din Cornilescu, dar aici este traducerea Fidela, da? Este o traducere diferită. Mă duc să prind pește, mă duc să pescuiesc. Iar ei ce au zis? Mergem și noi cu tine. Venim și noi. Au ieșit și au intrat într-o corabie și concluzia: dar în acea noapte nu au prins nimic. Nu au prins nimic. Încercați un pic să înțelegeți situația în care se aflau ucenicii. Speranțele lor se cam năruiseră și nu știau exact ce se va întâmpla de acum înainte. Simon Petru, ca de obicei, observați că sunt amintite ambele nume. Simon Petru. De ce n-a zis doar Petru? Sau doar Simon? Simon Petru. Cele două nume reprezintă două faze ale existenței lui Petru. Când Domnul l-a chemat pe Petru, ce a zis? Te vei numi? Da, era Simon. Te vei numi Chifa sau Petru. Da, piatră. Și acum este amintit Simon Petru. Adică acest personaj este practic între cele două faze ale vieții, existenței sale. Să se întoarcă la viața lui de pescar sau să continue cu misiunea pe care Domnul Hristos i-a încredințat-o. Pescar de oameni. Simon Petru. Și el, ca purtător de cuvânt, inițiator de evenimente, de lucruri, da? Eu mă duc să pescuiesc cu autoritate față de ceilalți din grup. Ceilalți au zis: da, venim și noi cu tine, ce să facem? Bine, într-un fel e normal, da? Trebuia să-și câștige hrana, existența, aveau nevoie de lucrul acesta. Dar este ceva mai mult aici decât atât. Fiecare lucru din Biblie nu este doar pentru a ne transmite niște întâmplări, niște lucruri care au fost odată, ci sunt descoperiri ale lui Hristos. Iată cum s-a arătat. Și acum se spune cum s-a arătat. Și e important să știm detaliile acestea. Au ieșit,
au intrat în corabie și n-au prins nimic în acea noapte. Vă aduceți aminte că un eveniment similar s-a mai întâmplat? A mai fost un eveniment exact la fel. Haideți să privim. Dar de data aceasta în Luca la capitolul 5. În Luca la capitolul 5. Am pus aici doar versetul principal. Dar aici se povestește despre pescuirea minunată. În versetul 5, da? Toată noaptea, spune Simon, observați numele, Simon, toată noaptea ne-am trudit și n-am prins nimic. Dar la cuvântul tău voi coborî plasa. La cuvântul tău voi arunca mrejile în apă, spune Cornilescu. Și ce s-a întâmplat după aceea? Versetul 6 ne spune că după ce au aruncat mrejile în apă, au prins o mare mulțime de pești. Li se rupreau mrejile de bogăția de pescuire minunată pe care au avut-o. Acest lucru se întâmpla la începutul chemării ucenicilor. La începutul experienței lor. În Luca la capitolul 5, versetul 10 cu 11, după ce se întâmplă acest eveniment, n-am pus versetul 8, dar dacă aveți Bibliile în față, uitați-vă din nou când a văzut Simon Petru. Iarăși sunt amintite cele două nume. S-a aruncat la genunchii lui Iisus și a zis: Doamne, pleacă de la mine, căci sunt un om păcătos. Adică, ce vrea să spună Petru prin aceste cuvinte? Se aruncă la picioarele Domnului Iisus Hristos și spune: Doamne, pleacă de la mine. Chiar voia ca Domnul să plece? Își dădea seama că el a fost singur, s-a chinuit de unul singur și că are nevoie de un singur lucru, și anume de Hristos. Și a realizat că el este păcătos și are nevoie de iertarea și de curățirea sa. Și plecându-se pe genunchi, probabil îmbrățișându-i picioarele, a spus aceste cuvinte. Versetele următoare, 10 și 11, Domnul Iisus le spune ucenicilor și în mod special lui Simon Petru: Nu te teme, de acum încolo vei fi pescar de oameni. Sau cum spune în Fidela, de acum încolo vei prinde oameni. Și după ce au tras corăbile, fiți atenți, după ce au tras corăbile pe uscat, au lăsat totul și l-au urmat pe Iisus. Cum adică după ce, în loc să te bucuri de ceea ce ai prins, ceea ce ai câștigat, păi dacă vindeai toți peștii aceia, câți bani făceai, nu? Petru, gândește un pic. Sau ceva s-a întâmplat în inima lui Petru? A înțeles ceva? Ce a înțeles Petru din această experiență? Exact. Că poți să ai tot ce vrei, dar dacă nu l-ai pe Domnul în viața ta, e degeaba. El a înțeles că dacă l-are pe Domnul, are totul. Și știți că spune la un moment dat, chiar Petru zice, când Domnul Iisus îi întreabă: voi nu vreți să vă duceți după ce cei 70 de ucenici au plecat? Voi nu vreți să vă duceți? Doamne, la cine să ne ducem? Tu ai cuvintele vieții veșnice. Și în altă parte, cred că tot Petru spune: iată, noi am lăsat totul. Într-adevăr, ei au înțeles lecția. Dar ce făcea Petru după 3 ani jumătate, după moartea Domnului Hristos, după toate evenimentele acestea? Eu mă duc să pescuiesc. Și experiența este similară. Nu prinde nimic. Toată noaptea se chinuie și nu prind nimic. Petru avea nevoie de o nouă experiență cu Hristos. De o nouă întâlnire cu Hristos. Petru își uitase scopul, misiunea pentru care Hristos l-a chemat. Te voi face pescar de oameni. Avea nevoie de o reafirmare a misiunii. Versetul 11, Luca 5 cu 10 și 11, le spune tuturor, da? Veniți după mine și vă voi face pescari de oameni. Eu vă voi face pescari de oameni. Voi fără mine nu puteți să fiți.
Vreau să mă opresc asupra unui verset. Doar așa o scurtă paranteză. Deci aceste cuvinte sunt exact la începutul lucrării misionare a Domnului Hristos și la chemarea ucenicilor. Sunt paralele cu cele din Matei capitolul 4, unde se spune că i-a chemat pe ucenici: veniți după mine, voi face pescari de oameni. E exact aceeași situație, dar aici în Luca ni se oferă câteva detalii în plus, și anume experiența cu pescuirea minunată. Un alt verset pe care aș vrea să-l avem în atenția noastră este Ioan capitolul 15, versetul 16. Noi trebuie să înțelegem care este scopul lui Dumnezeu în chemarea noastră. Nu voi m-ați ales pe mine. Adică să nu credeți că aveți un atu prin faptul că m-ați cunoscut și ați ales, ați lăsat totul și ați venit după mine. Nu. Eu v-am ales pe voi. Trebuie să înțelegem foarte bine ordinea lucrurilor. Pentru că dacă nu, privim la om și nu la Dumnezeu. Eu v-am ales pe noi, pe voi. Dumnezeu este Cel care face primul pas. Ce ar putea face omul dacă Dumnezeu nu ar avea mâna întinsă spre noi? N-ar putea să facă nimic. Dumnezeu este Cel care inițiază lucrurile. Nu voi m-ați ales, ci eu v-am ales. Și știți de ce contează? Pentru că dacă El ne-a ales, atunci e important care este scopul Lui, nu? Dacă noi L-am ales, atunci e important ce vrem noi. Când gândim, noi L-am ales pe Domnul. De ce? Păi să fim mântuiți, nu? E un scop egoist. Noi L-am ales pe Domnul. Păi de ce? Că vreau să mă înțelegeți, nu vreau să mă înțelegeți greșit. Nu înseamnă că nu trebuie să-L alegem pe Domnul, dar trebuie să avem orientarea corectă. Domnul este Cel care a făcut primul pas. Noi doar am răspuns chemării Lui, la inițiativa Lui. Și lucrul acesta ne conduce la scopul pe care îl are Hristos cu noi. Și v-am rânduit ca voi să mergeți și să aduceți rod și rodul vostru să rămână. Pentru ca orice veți cere de la Tatăl în numele meu să vă dea. Deci doar în această ordine putem să cerem orice de la Tatăl și să și primim. Să avem acel rod, acea roadă care să rămână. Vreau să ne întoarcem acum înapoi la Evanghelia după Ioan, capitolul 21. Să vedem ce s-a întâmplat după aceea. Versetele următoare, de la 4 la 5. Dar dimineața, Iisus stătea pe țărm, dar ucenicii nu știau că este Iisus. Discipolii primesc o întrebare. Copilașilor. Cuvintele acestea deja ar fi trebuit să stârnească ceva în inima lor. Aveți ceva de mâncare? Ce întrebare grea. Iar ei au răspuns nu. În primă fază, probabil că s-au gândit, o fi cineva căruia îi este foame. Aveți ceva de mâncare? N-avem. Dezamăgiți, descurajați, după o noapte întreagă de chin. Dincolo de mâncarea fizică, la care cu siguranță Iisus făcea referire, cred că El mai făcea referire și la un alt fel de mâncare. Aveți ceva de mâncare? Aduceți-vă aminte ce a spus Petru când Domnul i-a zis: aruncă mreaja în apă. A zis: la cuvântul tău voi face. Vreau să priviți la următorul verset, Ioan capitolul 6 cu 51. Eu sunt pâinea vie care a coborât din cer. Dacă mănâncă cineva din această pâine, va trăi pentru totdeauna. Și pâinea pe care o voi da eu este carnea mea, pe care o voi da pentru viața lumii. Adevărata mâncare este care? Este Iisus Hristos. Eu sunt pâinea vieții, spunea Domnul Iisus. Ucenicii trebuiau să înțeleagă din nou lecția prezenței lui Hristos alături de ei. Și că ei trebuie să se încreadă în cuvântul lui Dumnezeu și nu în înțelepciunea oamenilor. Și nu înțelepciunea omenească e cea care trebuie să-i călăuzească. În Ioan capitolul 6 cu 63 spune: Duhul este cel care dă viață. Carnea nu folosește la nimic.
Cuvintele pe care vi le spun eu sunt Duh și sunt viață. La cuvântul tău voi face. Dar dacă nu rămânem la cuvintele Lui, se întâmplă ceva? Nu, ne chinuim degeaba. Degeaba ne chinuim. Chiar și în lucrarea Domnului există o ispită foarte mare. Să lucrezi pentru Domnul, să faci lucrarea Lui, dar să nu mai ai timp să te rogi personal, să te întâlnești personal cu Dumnezeu, să studiezi personal, să ai propria ta relație. Și vei zice, păi da, eu merg în misiune, eu predic, eu fac, eu dreg, eu... Înțelegeți? E o perspectivă distorsionată care privește mai mult la lucrarea omului. Nu vreau să spun că aceste lucruri nu trebuie făcute, dar trebuie făcute la cuvântul Lui, adică în conformitate cu cuvântul Lui și nu după înțelepciunea omenească. Pentru că atunci când oamenii se chinuie de unii singuri, se muncesc toată noaptea și nici nu prin nimic. Ce se întâmplă în momentul în care asculți de cuvântul lui Dumnezeu? Este ceva extraordinar. De aceea cuvintele lui Dumnezeu sunt foarte importante. Ele sunt cele care dau viață. Ele sunt Duh și viață. Ele sunt hrana noastră. Ce înseamnă că Hristos este pâinea vieții? Adică la propriu mâncăm pe Hristos? Nu, ci mâncăm cuvintele Lui și cuvintele Lui rămân în noi. Despre asta este vorba. Cuvintele lui Hristos sunt cele care au viață și au putere. Când Satana a venit la Domnul Iisus Hristos și i-a spus să transforme pietrele în pâini, ce a spus Domnul Iisus? Omul nu trăiește numai cu pâine, ci, atenție, cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Adică nu doar pâinea este suficientă pentru viață, ci mai ales cuvântul lui Dumnezeu. Și nu un cuvânt pe care ți-l alegi tu, care îți convine, ci orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Asta înseamnă că fiecare cuvânt al lui Dumnezeu este important. Domnul a promis că El va avea grijă de cuvintele sale. În Psalmul 12, aici am pus traducerea Fidela, cuvintele Domnului sunt cuvinte pure ca argintul curățat într-un cuptor de pământ, purificat de 7 ori. Tu le vei ține, Doamne, Tu le vei păstra din această generație pentru totdeauna. Ce a făgăduit Domnul Iisus? Că El va avea grijă de cuvintele sale. Și Domnul Iisus însuși a spus, cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nu vor trece. Sunt unii astăzi care contestă cuvintele lui Dumnezeu. Sunt multe moduri de a contesta cuvintele lui Dumnezeu. Vreau să vă spun că oricine nu le crede, de fapt le contestă. Pentru că se încrede în cuvântul Său și astfel pune cuvintele Lui mai presus de cuvintele lui Dumnezeu. Dar sunt și unii care luptă în mod deschis împotriva cuvintelor lui Dumnezeu. Și își aleg ce le convine și ce le place din cuvântul lui Dumnezeu. Iar restul dau la o parte. Sunt unii care în mod deschis spun că aceste cuvinte sunt inspirate, iar altele nu sunt inspirate. Astea sunt de la Dumnezeu, astea nu sunt de la Dumnezeu. Și atunci, cine este cel care stabilește? Omul, nu? Dar, în momentul în care vreun cuvânt de la Dumnezeu este dat la o parte, cuvintele mele sunt duh și viață, nu cumva ne privăm de viața pe care o putem primi? De aceea fiecare cuvânt al lui Dumnezeu este important. Cum spuneam, Matei 24:35, cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele nici de cum nu vor trece. Ce a făcut Domnul Iisus? Ne întoarcem în Ioan capitolul 21. Iisus le-a zis, aruncați plasa în partea dreaptă a corăbiei și veți găsi. De aceea au aruncat-o și nu o mai puteau trage de mulțimea peștilor. În momentul acela, Ioan, ucenicul iubit, i-a spus lui Petru, este Domnul! Imediat și-au amintit de experiența pe care au avut-o la început. Imediat și-au amintit cum toată noaptea s-au trudit și când Domnul a spus un cuvânt, s-a întâmplat. Și acum la fel, iarăși s-au chinuit atâta timp și și-au dat seama. Au nevoie ca Domnul să fie cu ei. Aruncați în partea dreaptă și veți găsi ceea ce căutați. Și au aruncat-o și într-adevăr spune că au prins
au și numărat 153 de pești mari. Domnul Hristos nu face întâmplător din nou această minune, da? Versetul 7 ne spune că Petru s-a încins și a pus haina pe el și s-a aruncat în mare și a venit la Domnul. Ceilalți ucenici au venit și ei cu corabia. Domnul Iisus însuși îi invită: haideți să mâncați. Însă masa era deja pusă. Peștii erau deja pregătiți. Spune aici în versetul 12: niciunul din ucenici nu cuteza să-l întrebe: cine ești? Căci știau că este Domnul. Când Domnul se descoperă în viața ta și de această experiență ai nevoie, dubiile, întrebările, îndoielile, lipsa de credință, toate aceste lucruri dispar. Poate că avem multe îndoieli, multe întrebări, multe gânduri și chiar în cercetarea cuvântului sunt unele lucruri pe care poate nu le înțelegem. Un lucru noi trebuie să-l înțelegem. Și anume că omul nu are atât de mare nevoie de informație cât de relație. Și prin aceasta nu vreau să spun că informația nu este importantă. Dar informația se primește doar în urma relației. Dacă relația nu există, informația nu rămâne. Și aici e secretul. Rămâneți în mine. Dacă rămân în voi cuvintele mele, întâi trebuie să se clădească această relație între noi și Hristos. Veniți de mâncați de la mine. Veniți să prânziți. Acolo era jar, erau peștii puși acolo pregătiți. Hristos este Cel care ne dă mâncare. Știți ce se întâmplă după aceea? În Ioan capitolul 21, dacă vă uitați în Biblie, urmează o discuție a Domnului Iisus Hristos și ne apropiem de încheiere cu Petru. După ce au prânzit, Iisus a zis lui Simon Petru și îl numește Simon, da? Simone, fiul lui Iona, amintindu-i cine este el și de unde vine. Mă iubești tu mai mult decât aceștia? El se lăudase înainte și spusese: Doamne, eu, nu ăștia, da? Eu merg cu tine până la... Dacă ei așa, treaba lor, dar eu merg cu tine până la moarte. Adică, cu alte cuvinte, declarația lui Petru de dragoste față de Hristos și de loialitate se baza pe ce? Pe ce cuvânt? Pe al cui cuvânt? Pe al lui. Câtă valabilitate a avut? Atât. Am văzut. Și acum Domnul Iisus Hristos îl întreabă: Simone, mă iubești tu mai mult decât... Îi pune întrebarea în așa fel încât să-și aducă aminte că la un moment dat s-a comparat cu ei. Și zice: da, Doamne, Tu știi că Te iubesc. Nu zice că Te iubesc mai mult decât ei, nu începe să se laude, ci pune accentul pe Tu știi, pe Hristos. Iisus i-a zis: paște mielușei mei. A doua oară l-a întrebat: Simone, fiul lui Iona. Acum nu-i mai zice: mă iubești tu mai mult decât aceștia, ci zice: mă iubești? Da, Doamne, i-a răspuns. Același lucru, zice Petru. Știi că te iubesc. Iisus i-a zis: paște oițele mele. A treia oară i-a zis Iisus: Simone, fiul lui Iona, mă iubești? De 3 ori. Nu e întâmplător. De 3 ori s-a lepădat. Petru s-a întristat că îi zisese a 3-a oară: mă iubești? Și a răspuns: Doamne, Tu toate le știi. Știi că te iubesc. Iisus i-a zis: paște oile mele. Schimbarea care s-a întâmplat în Petru este schimbarea care trebuie să se întâmple în noi. De la egoism la iubire adevărată, la slujire adevărată. Și Domnul îi arată ce se va întâmpla cu el și îi spune până unde va merge slujirea lui. Adevărat, adevărat îți spun că atunci când erai mai tânăr, singur te încingeai și te duceai unde voiai.
Dar când vei îmbătrâni, îți vei întinde mâinile și altul te va încinge și te va duce unde nu vei voi. A zis lucrul acesta ca să arate cu ce fel de moarte va proslăvi Petru pe Dumnezeu. Și după ce a vorbit astfel, i-a zis: vino după mine. Și mă opresc aici. Și acesta este mesajul dat ucenicilor la Marea Galilei. Nu este doar atât, mai este. Și cred că după amiază am putea să continuăm subiectul acesta. Vino după mine. Vino după mine. Tentația noastră este să mergem după pești, da? Să pescuim. Tentația noastră este să ne încredem în noi. Tentația noastră este să dăm cuvântul lui Hristos la o parte. Și vreau să vă aduc un ultim citat și cu acesta chiar închei. Hristos, lumina lumii, în capitolul în care se descrie evenimentele acestea, se spune așa: Iisus avea un anumit scop când i-a îndemnat să arunce plasa în partea dreaptă a bărcii. Pe partea aceasta stătea el pe țărm. Aceasta era partea credinței. Și fiți atenți, dacă lucrau în legătură cu el, unind puterea lui divină cu străduințele omenești, nu se putea să nu aibă succes. Ce trebuiau ei să înțeleagă? Scopul lui Hristos este ca ei să meargă să aducă rod, să meargă mai departe, nu să se întoarcă la vechile cărări, la vechiul Simon, ci să meargă mai departe. Și dacă uneau puterea lor, străduințele lor, cu puterea divină, nu se putea să nu aibă succes. Nu se poate să nu ai succes. Vă dați seama ce promisiune aici? Dar atunci ne întrebăm, de ce nu avem succes în lucrare misionară? De ce nu avem succes ca biserică? De ce nu avem succes? Poate că nu aruncăm mreaja în partea dreaptă, acolo unde zice el. Nu că nu trebuie să arunci mreaja și să nu pescuiești, da? Înțelegeți? Adică să nu faci lucrare. Dar trebuie să o arunci acolo unde zice el, nu unde crezi tu. Legătura cu Hristos. Asta e cel mai important. Tu vino după mine. Domnul să ne ajute ca și noi să trăim experiența întâlnirii cu Hristos și să ascultăm de cuvântul Lui și să mergem după El acolo unde El ne conduce. Și atunci nu se poate să nu avem succes. Amin.